Particula de idei, un podcast cu Petrișor Țucă și Andrei Crăciun. Salutare tuturor, numele meu este Petrișor Țucă și bine ați venit la Particula de idei. Împreună cu bunii mei prieteni Andrei Crăciun și Marius Deaconu o să vorbim despre știri din știință și tehnologie, despre istorie, filme, cărți și muzică. Salutare, Andrei! În principiu o să vorbim. Bună tuturor, salutare Marius, salutare Petrișor. Povestim, cred, de vreo 9 luni și jumătate să ne apucăm de treabă. Da, înainte de toate, aș vrea să mulțumesc câteva persoane care ne-au ajutat. În primul rând lui Andrei, pentru că el a fost cel care a răspuns apelului meu în primăvara anului 2021. Băi, hai să facem un podcast în care să vorbim despre diferite lucruri. Lui Marius, pentru că și el a acceptat invitația mea de a face o pastilă despre lucruri interesante. Dar mai am câteva alte persoane pentru care aș vrea să le menționez. Sunt persoanele care ne-au ajutat cu grafica, de Mihai, căruia îi mulțumesc dacă o să asculte podcastul. Apoi avem partea de muzică făcută de Gabriel, de Asproiu. Haideți să vedem despre ce o să vorbim astăzi. Episodul de azi noi l-am numit Ferme Indoor de chipuri. Prima știre este de pe The Register, iar ei numesc Samsung ca fiind nou chipzilla. E așa o combinație între Godzilla și chip. La ce se referă exact? Este faptul că Samsung face ce știe mai bine, de toate. Face de toate și asta i-a ajutat să detroneze Intel în vânzarea de chipuri. Dacă ne uităm la cifre, o să vedem că, de exemplu, anul trecut, în 2021, Samsung a vândut chipuri în valoare de 81,3 miliarde de dolari. Am făcut rapid o tranziție în euro și asta înseamnă undeva la peste 71,5 milioane de euro. Deci Samsung a vândut într-un an chipuri cam mai mult decât urmează să încaseze România prin PNRR. Deci atunci când ne mai gândim la companiile astea, ar trebui să vedem exact cifrele pe care le produs prin produsele pe care le vând. A detronat, cum spuneam, Intel. Mulți au început să facă deja prohodul Intel pentru clinciul pe care l-a făcut cu AMD, dar AMD este mult mai jos. De exemplu, dacă nu greșesc, Intel a vândut chipuri de peste 79 de miliarde de dolari. Da, 79 de miliarde de dolari. Iar Intel AMD, nu este în top. Urmează SK Hynix, dar AMD este mult mai jos. De până la urmă are și o afacere mai nișată. Aici lucrurile sunt un pic mai clare, dincolo de vechimea celor două companii. AMD se concentrează pe o piață pe care Intel este prezentă și și-a întins utilizarea semiconductorilor și a produselor lor finite, a procesoarelor și așa mai departe, pe o verticală mult mai amplă decât AMD. AMD a făcut ce știe mai bine, a cumpărat ce putea cumpăra astfel încât să-și consolideze operațiunile, dar dincolo de consolidare să știi că nu e chiar așa din spate, pentru că ei privesc în perspectivă și nu știu ce părere aveți voi despre Samsung și de ce au ajuns unul dintre mastodonții, dacă pot să le spun așa, companiilor de profil. Este pentru că gândesc în perspectivă, pentru că nu gândesc astăzi și vorbesc despre ce ar vrea să facă, ci pentru că fac astăzi ce au gândit în urmă cu 5 ani, ținându-se de acele planuri și corectându-și la fiecare pas, atunci când este cazul, în direcția potrivită, strategia. Știi? E vorba de strategie pe care o urmărești, la care îți propui să te gândești și să o pui în practică. Ei fac strategii și le urmăresc și le corectează dacă e cazul. Exact, gândește-te la situația în care ei au ajuns să pună circuite integrate peste tot, adică ei deja fac telefoane, au intrat pe industria de IoT. Samsung a devenit atât de mare pentru că este pe foarte multe piețe, de la IoT la produse casnice, la telefoane, la laptopuri, gaming și așa mai departe. Un pic de rachete, un pic de alte minuni în zona de AI machine learning, în partea de IoT, aplicate atât în segmentul consumer, ăsta al nostru de consumatori de tehnologie, dar mai ales în integratorii mari și asta ajută foarte mult.
Cam atât despre Samsung și cum a devenit Chipzilla. Sigur o să mai vorbim despre criza de semiconductori și ce mai fac companiile în următoarele episoade. Hai să trecem la următoarea știre. Este despre Walmart, care a investit o sumă foarte mare de bani, încă n-a comunicat-o publicității, în zona de agricultura viitorului, pentru că a investit în startup-ul Plenty. Plenty este un startup american care a creat o serie de ferme indoor verticale. Ei susțin că fermele lor folosesc doar 1% din terenul pe care o fermă în aer liber are nevoie în producerea de legume, dar că pot produce de la 150 până la 350 de ori mai multă hrană la hectar. Ce este la fel de interesant la Plenty e faptul că ei și-au și automatizat complet fermele. Ele sunt alcătuite din turnuri verticale de plante, au un iluminat LED și au mai multe categorii de roboți pentru plantare, recoltare, îngrijirea culturilor. Am văzut acolo de la roboți mobili la roboți pe 6 axe, deci toate lucrurile astea le găsești în fermele Plenty. Eu încă am așa un dubiu la cât de sănătoase sunt produsele pe care le utilizează. Într-un mediu controlat în care tu poți să analizezi orice parametri îți dorești, nici n-ai nevoie de atâtea chimicale câte sunt nevoie pe câmp, sau în ferme clasice unde industrializarea forțată și partea asta de kilograme la hectar cât mai multe cumva te fac să cut corners. Nu știu dacă vă aduceți aminte de povestea cu portocalele de acum câțiva ani, că eu mi-aduceam aminte în trecut. Da, nu mai mănânci deloc prăjitura aceea cu portocala rasă peste, cu coaja de portocale datorită chimicalelor. În momentul în care tu controlezi mediul, controlezi umiditatea, controlezi în orice moment și intervii atunci când este cazul cu umiditate, un anumit, nu știu, compus sau așa mai departe, controlezi inclusiv lumina, pentru că se știe că anumite tipuri de plante, anumite tipuri de legume au nevoie de lumină un anumit timp pe zi sau în anumite momente ale creșterii și de o intensitate și alta, în momentul ăla poți să-ți eficientizezi foarte mult și lanțul de valoare și producția la hectar, ca să zic așa, cincinalul, știi? Pentru că altfel lucrurile sunt simple. Nu mai vrei iarbă, te apuci și arunci cu chimicale, pesticide, insecticide și alte minuni de genul ăsta. În momentul în care controlezi, ai senzori de IoT, asta e practic industria viitorului, care combină agricultura, combină robotică, pentru că nu ai cum să automatizezi altfel fără elemente de robotică, combină elemente de IoT, control, big data. Aici sunt o grămadă de tehnologii care sunt suprapuse peste agricultură. Agricultura în adevăratul sens al cuvântului. Walmart aici investește strategic. Vă ziceam mai devreme de Samsung că ei și-au dezvoltat afacerea tot așa gândind în viitor. Asta face și Walmart, e un all-arounder. Nu este doar un magazin de unde poți să-ți cumperi, nu știu, telefoane sau laptopuri, că poți să faci și chestia asta, dar vinde și produse proaspete și momentan își investește în propriul viitor. Eu zic că e o chestie în care inclusiv noi putem fi competitivi. Avem câteva produse și softuri chiar în țară care ar putea face un pic de diferență. N-am mai prea auzit de ele în ultimii 2 ani de zile. Exact, dar Walmart este mult mai mică din punct de vedere al veniturilor decât următoarea companie despre care o să vorbim, deși activează cam în același domeniu, numai că Amazon, că despre ei vă vorbi și trecem la următoarea știre, și-a extins foarte mult partea de activitate de la serviciul de streaming la partea de serviciu cu amănuntul, fără casier, fără alți lucrători comerciali în interiorul lor. Deci, următoarea știre este despre Amazon și cam ce mai fac ei. Da, știi că ei deja, de exemplu, fac angajări și monitorizează oameni fără intervenția factorului uman, dar prin AI. Adică au fost implicați în foarte multe scandaluri în ultimii 2-3 ani din cauza faptului că aveau condiții improprii de muncă în depozite, șoferii aveau probleme în îndeplinirea targetului pe care îl face AI-ul, pentru că ajungeau la
un punctaj, 200 de puncte. Ca să primești o creștere salarială, nu trebuia neapărat doar ca să-ți atingi acel punctaj, și trebuia să faci și mai mult, și mai mult, și asta însemna timp mai mici între punctele de livrare. Și cred că acum vreo 6 luni, 8 luni, văzusem un scandal în care curierii Amazon îi acuzau pe cei din management că au fost nevoiți să își facă nevoile în sticle pentru a putea îndeplini targetul pus de AI, pentru că dacă nu îl îndeplineau, riscau să fie și concediați de același AI, fără intervenția factorului uman. Cum credeți voi că a ales Amazon să răspundă la scandalurile astea? Sigur, nu a implementat o serie de condiții mai bune de lucru pentru angajaților sau a crescut salariile. În 2018 au ales să pornească un program de ambasadori în care îi plăteau pe angajații din depozite la numărul de tweet-uri pozitive. Adică încercau să-și facă o publicitate pe spatele angajaților proprii și îi plăteau la final de lună în funcție de câte tweet-uri au postat și care a fost impactul lor pe rețeaua de socializare. The Financial Times scrie că au oprit programul ăsta încă din primăvara anului trecut și așteaptă să văd ce inovație o să mai vină pe viitor. Poate, nu știu, o să plătească și utilizatorii pentru a spune cât de bune au fost serviciile primite și să facă o postare pe Facebook sau pe Twitter. Până la urmă e vorba de stimulente financiare. Știi, una dintre cele mai grele, nu știu, meserii din lume e damage control-ul. Pentru că atunci când nu ai ce face, pentru că ei au ajuns la standardele respective datorită, unul, lipsei reglementării sau datorită unor abuzuri din punct de vedere al datelor sau al monitorizării angajaților, știi? E adevărat că și noi poate putem fi în anumite momente ale zilei, ale săptămânii, poate ceva mai eficienți, însă nu suntem roboți. Partea de creativitate, partea de rezistență, partea de, dacă vrei, autodepășire nu vine cu forța ca în cazul unor algoritmi de machine learning cumulați cu AI care se autodezvoltă și îmbunătățesc fiecare parametru pe cum înțeleg situația. Știi cum e? Aici chestia asta nu s-ar putea întâmpla niciodată în Europa fără ca acea companie ori să se ducă în cap, ori să-și ia rapid catrafusele. Și aici sunt câteva inițiative la nivel european, inclusiv GDPR-ul e una dintre ele despre care merită să vorbim la un moment dat. Însă începutul e să cunoști cazurile astea, să știi ce să nu faci. Și după asta, dacă poți să observi de la distanță și să sancționezi când e de sancționat, să o faci. Aici autoritățile nu cred că au făcut destul. Da, e clar, Amazon e un mastodont care face asemeni lui Samsung o grămadă de chestiuni, dar nu trebuie să lași la o parte abuzurile asupra angajaților. E clar, Și dacă vrei să-ți automatizezi, creează-ți un loc unde poți automatiza tot ce e de automatizat. De data asta vorbim de ceva fără ei relativ demantelează la o scară super mare. Noi vorbim de mulți angajați. Ce este nou de vedere față de alte e că totul se întâmplă sub presiunea consumatorului. Pentru consumator și indirect sprijinit de fiecare comandă de dată. Cel mai mare pericol pe lângă acolo e că modelul de business e preluat. Avem și contextul în care modelul super venit în sură și chiar ar merita la un moment dat o discuție mai amplă despre care sunt de vedere etic raportat la a privi un angajat sub forma un mini-roboțel sau un robot cu interfață. da, și din păcate gândiți-vă că ei ajung să se comporte așa în special lucrătorii cu amănuntul. Nu, Andrei, tu vorbeai despre creativitate. Nu cred că ai nevoie de prea multă creativitate în depozitele Amazon pentru a împacheta coletele pe care nu le-au putut împacheta sistemelor automate sau pentru a face diferite livrări în timp util. Și tocmai de asta, adică e și o problemă, că ajungem și ne gândim din ce în ce mai mult de ce din ce în ce mai mulți oameni au astfel de locuri de muncă în care ele pot fi destul de ușor de făcut automate, dar companiile încă aleg să plătească rău, spre foarte rău,
pentru astfel de poziții. Și cred că pe lângă GDPR, Andrei, mai povesteam, cred că zilele trecute, și mi-asum eu acum că la proxima întâlnire să vorbim despre Digital Services Act și ce vrea să facă ce se vrea să se facă la nivelul Uniunii Europene despre prelucrarea asta a datelor personale, influența inteligenței artificiale în viața noastră. Știu că deja s-a conturat o formă avansată a regulamentului și data viitoare să vorbim mai mult despre asta. Da, acum ce e interesant aici, înainte să trecem la următorul subiect, e că eu mi-aș dori să știu și o reacție din partea companiilor menționate. Ok, hai să trecem atunci la următoarea știre. Nici ea nu e neapărat, adică e de pe bătrânul continent, dar nu e din Uniunea Europeană și Marea Britanie vrea să legifereze mai clar și exact ce se întâmplă cu deținătorii de autoturisme self-drive. Au creat o comisie și rezultatul principal al experților puși la lucru de guvernul Marii Britanii spun că deținătorii de autoturisme self-drive ar putea să aibă imunitate la o gamă largă de infracțiuni prevăzute de codul rutier, adică mă refer aici la depășirea vitezei legale, la trecerea la semafor pe culoarea roșie și ei au recomandat faptul că toate lucrurile astea ar trebui să fie cumva în dreptul companiilor și companiile să fie 100% răspunzătoare de ceea ce se întâmplă cu deținătorii de mașini self-drive. Și ei au făcut referire la un aspect foarte important, pentru că în Statele Unite tehnologia de conducere pe care o prezintă și la care face publicitate Tesla este numită de autopilot sau full self-drive, deși se știe foarte bine că lucrul ăsta nu se întâmplă. Și s-au fost foarte multe cazuri de mașini Tesla care au fost implicate în accidente, care s-au soldat cu foarte multe decese, pentru că nici sistemul și nici șoferul nu a intervenit în timp real. Toate sancțiunile ar trebui să fie suportate de organizația care a obținut autorizația pentru vehiculul autonom sau de compania producătoare. Și acum citez, în timp ce un autovehicul se conduce singur, nu credem că unui om ar trebui să îi se ceară să răspundă la evenimente în absența unei cereri de tranziție. Adică o să aibă o perioadă suficientă de timp pentru a putea răspunde și ei mai adaugă faptul că este nerealist să vă așteptați că cineva care nu acordă atenție drumului să se ocupe, de exemplu, de o explozie a anvelopei sau de un semn rutier. Și foarte important e faptul că ei fac referire inclusiv la persoanele cu dizabilități și special cele cu dizabilități de auz, că s-ar putea să n-audă în timp util sirenele autospecialelor, să aibă autovehiculul pe self-drive și să intre într-o coliziune directă cu o autospecială, pentru că sistemul de autopilot, așa cum îl numește Tesla, nu a putut să răspundă în timp util. De-a lungul vremii, toate inovațiile astea au apărut pentru că cineva și-a asumat într-o formă sau alta să trecem la nivelul următor. Până la urmă ai 5 niveluri peste nivelul 0, care e nicio automatizare, practic. Ai un driver assistance dacă e... Noi suntem cel mult la autonomie parțială, nivelul 3, în care ai o autonomie condiționată, în care senzorilor, camerele, senzorii radar, acolo unde este cazul, văd și înțeleg foarte bine parametrii de mers, dar este absolut imposibil să obligi o companie să-și asume acțiunea sau inacțiunea utilizatorului. Până la urmă, dacă te uiți în manuale, dacă citești cu atenție toate materialele pe care orice furnizor de automobile ți le împarte, accidente grave n-au fost foarte multe cu niciunul dintre producătorii clasici pe care îi avem, sau dacă au fost, probabil au fost settlement-ul la momentul respectiv. Însă suntem departe, suntem probabil la vreo 20-30 de ani de momentele în care avem mașini level 5 care se pot conduce singure și în care tu nu mai ar trebui să ai neapărat o interacțiune și atunci companiile pot fi puse drept răspunzătoare pentru orice acțiune, dar până ajungem acolo avem nevoie de
senzori pe drumuri, avem nevoie de schimb de informații, pentru că nu avem un singur producător de mașini, avem nevoie ca automobilele să comunice constant între ele, să poată exista date reale despre calitatea drumurilor, despre modul în care se circulă. Ar trebui să existe o grămadă de informații pentru a ajunge la nivelul la care o companie să poată să spună da, e ok, având aceste seturi de date, eu sunt pionier și mi-asum responsabilitatea pentru software-ul, pentru hardware-ul, pentru echipamentele pe care eu le vând. Altfel nu văd întâmplându-se chestia asta, iar în momentul în care o entitate guvernamentală va încerca să impună chestia asta, ori se va ieși de pe piața respectivă și probabil șoferii își vor cumpăra din altă parte mașinile respective, ori efectiv nu se va mai vinde în regiunea respectivă. Cine vinde își asumă responsabilitatea. Aici până la urmă este drobul de sare sau nu, până la urmă e vorba de responsabilitatea șoferului și a companiei atunci când e cazul. Nu poate fi responsabilitate de o singură parte dacă nu este cazul. Vreau să mă aduc câteva completări. Să știi că au fost, de exemplu, cu Tesla, au fost destul de multe accidente. Mi-amintesc acum, în toamna anului 2021, un accident din state în care pe scaunul șoferului era așezată o geantă de voiaj și a făcut accident și a luat foc și pasagerii au murit carbonizați. Deci au fost din ce în ce mai multe, pentru că nimeni nu le-a explicat exact ce înseamnă și că nu e de fapt un autopilot complet, ci că doar te ajută în trafic. Și să știi că, uite, acum am căutat, sunt deja în Shenzhen și în Arizona, da, sunt deja două companii care deja au implementat taxiuri full autonome. Doar chem taxiul, dar într-adevăr sunt niște mașini, autovehicule normale pe care au pus senzor LiDAR și mai multe camere, sunt modificate foarte, foarte mult și arată comun. Revenind, ca să poți să ajungi la momentul în care o companie poate să-și asume astfel de lucruri, ar trebui să cunoască teren, să cunoască tot ce se întâmplă în zona respectivă și să poți să ai o grămadă de informații, tu mașină, tu automobil, astfel încât să știi că totul depinde doar de tine și nu de interacțiunea sau de lipsa de atenție a utilizatorului. Nu suntem acolo, suntem abia dacă zgâriem nivelul 3 din punctul meu de vedere. Corect. Acolo unde ai în Arizona, pentru că ne uităm cu toții și la alte prezentări de fie ele Tesla, Hyundai, Kia Volvo și așa mai departe. Volvo are niște sisteme foarte interesante, dar sunt mult prea scumpe în momentul de față. Sunt curios cu ce vin, pentru că 2025 va fi cam pentru toți un moment de cotitură. Până în 2030 se dorește intens reducerea amprentei de carbon și lucrurile se duc într-o direcție interesantă, dar tot nu o să zgăriem nivelul 4-5 încă, zic eu, în următorii 10 ani. Dar revenind, tu trebuie să ai o grămadă de informații, o grămadă de senzori, să comunice, o grămadă de standarde care să permită automobilelor să comunice între ele, indiferent de producător, astfel încât tu să poți să fii forțat. Da, acum am legislație, am standarde, am toate informațiile de care am nevoie ca responsabilitatea să fie a mea și nu a șoferului. Până la urmă, aici ține și de educație, știi, ne tot întoarcem la alma mater, că toți trei provenim cumva și avem pasiune în zona educației. Totul se întoarce la responsabilitate și educație. Neatenția, până la urmă, e una dintre problemele și etice și morale, dacă vreți, în partea asta. Faptul că nu-ți dorești să citești un manual. Sunt de acord că nu foarte mulți fac chestia asta, dar cred că ar trebui cumva limitat și introdus partea de etică și în marketingul pe care îl fac companiile și să prezinte foarte clar că ăsta e un asistent de condus, ci nu e un autopilot complet în adevăratul sens al cuvântului, cum îl știe și pietronul de pe zebră, să zic așa. Deci ar trebui să fie mai atenți și cred că, în primul rând, cred că guvernele astea ar putea să facă în așa fel încât să stabilească o limită de marketing pe care o să o facă companiile cu privire la conducerea de autovehicule autonome. Hai să mergem mai departe și o să trecem de la vehicule autonome la o nouă formă care are din ce în ce mai mult impact asupra noastră și mă refer la deepfake-ul, la ce se întâmplă cu
partea de a recrea voce sau fețe cu ajutorul softurilor de inteligență artificială. Mai multe companii mari, cum ar fi Adobe, Microsoft, Intel sau BBC, să zic așa că au pus gând rău deepfake-urilor, iar la mijlocul anului trecut și-au asumat că vor să facă un standard pentru a verifica modul în care a fost capturată o fotografie sau un videoclip și de a documenta orice modificări ulterioare. Ei anunță acum că au reușit să facă acest lucru și în curând Adobe chiar intenționează să lanseze codul pe care l-a folosit open source, astfel încât și alții să-l poată include în datele de autentificare în propriile aplicații. Mă gândesc așa și nu o să vreau să intrăm foarte mult în subiectul ăsta de blockchain, sau mai ales criptomonede, dar cam asta vor să facă. Vor să, prin codul pe care l-au propus pentru standardizare, vor să arate exact când a fost creată imaginea, care a fost imaginea originală, modificările pe care le-a suferit de-a lungul timpului. Cred că până în vara anului codul sursă va fi deja disponibil pentru toată lumea și odată cu implementarea, știu că anul trecut Adobe și asumase că va implementa Photoshop Illustrator în cloud ca să poți să lucreze mai mulți oameni pasionați la un singur material. Da, până la urmă aici vorbim de tehnologie încă emergentă. Ea există de ani de zile, nu există în prim plan și a început să existe în prim plan în momentul în care ajunge cumva utilizată într-un mod foarte, foarte facil. Acum, tot aminteai de blockchain. Să știi că blockchain nu înseamnă criptomonede. Știu o asta, consecință și poate, din punctul meu de vedere, e viitorul multor industrii de acum, partea de blockchain și, într-adevăr, trasabilitatea pe care o poate oferi un lanț de încredere transpus într-un bloc, care e replicabil și este verificabil, poate oferi informațiile necesare, dar aici e vorba de o companie. E la fel ca și cu condusul autonom, ai nevoie de multiple companii, indivizi, guverne, care să vadă exact aceleași provocări și care să vină cu un set de recomandări și cu un set de măsuri, de norme etice, deontologice, legislative, punitive, unde este cazul, care să fie acceptate la scară largă. Până la urmă e la fel ca și cu banii. Da? Ce e de fapt hârtia de plastic pe care o vânturăm prin portofel dacă nu un contract social care este unanim acceptat de către societatea în care trăiești. Până la urmă, da, și deepfake-ul în sine este ceva rău, dar până la urmă și filmele și CGI-ul, toate tehnologiile acestea, de fapt augmentează anumite experiențe. Să scoți tehnologia utilizată uneori greșit, da? De a crea un deepfake, să o scoți în afara legii, da, e o măsură, dar a interzice ceva va deschide întotdeauna o economie gri sau o economie neagră dacă tehnologia e suficient de dorită. Nu cred că vor putea interzice, să o reglementeze și să ofere niște norme de conduită, cu siguranță se poate, dacă ele sunt dublate în schimb de efortul just, valid și dezinteresat al autorităților să impună lucrurile astea. Având în vedere că majoritatea companiilor astea sunt foarte mari și puterea lor de lobby la nivelul Statelor Unite este ridicată, cred că nu-și doresc să-l interzică, ci mai degrabă vor să-l reglementeze. Mă mir că a venit inițiativa din partea companiilor de data asta și nu a venit din partea guvernelor. Eu, sunt pentru a reglementa și a stabili o serie de limite în utilizarea deepfake-ului, pentru că se poate ajunge la situații neplăcute în utilizarea sau, să-l folosești pentru filme, la Hollywood. O să vedem exact ce se va întâmpla. Mergem mai departe? Da, hai să încheiem cu portretele robot, pentru că mi se pare că e un subiect bun de gândit pe mai departe și să trecem la partea a doua apoi. Un startup susține că poate să creeze un portret dintr-o bucată de ADN
Practic ar putea să extragă suficientă informație încât să creeze un portret al omului, al persoanei de care aparține acel ADN. Acum văd câteva utilizări, de exemplu în partea de crime, unde, nu știu, a avut loc o crimă, de exemplu, hai să o ducem Cu autor foarte necunoscut, direct, exact. cu autor Cu autor necunoscut, în care singurul lucru pe care l-am găsit sunt 3 fire de păr și, nu știu, poate o bucată de haină, de tricou, pentru că s-a zbătut victima. Ai putea să iei ADN-ul și să te apuci să încerci să recreezi astfel încât să ajungi la... Cred totuși că deschide mult prea multe semne de întrebare o astfel de tehnologie la partea de etică, pentru că nu sunt aproape sigur, am văzut mai multe filme distopice cu chestia asta la bază, iar abuzurile practic cred că ar fi la ordinea zilei. Gândiți-vă, nu vă gândiți doar la modul în care ne-am consolidat noi ca democrație originală așa cum suntem, pentru că o parte dintre elemente și dintre stâlpii democrației noastre sunt legate de Uniunea Europeană și o parte bună sunt legate de apartenența la Uniunea Europeană și NATO, dar în alte părți lucrurile ar fi mult mai complicate și ar da drumul la foarte mari semne de întrebare. Suntem departe, e foarte interesant genetica în sine și zona aceasta de studiere a genomului uman e departe de ce ar putea fi. Dar cu pași mici mergem spre lucruri relevante, zic eu. Marius, Bine. tu ce zici de chestia asta? Că mi se pare cumva aici, din punct de vedere inclusiv al istoricului, că e un domeniu interesant. Adică, practic, să poți lua o bucățică de un fir de păr și să creezi un profil al celui căruia aparține. Pe lângă că urmăream experimentele de tip gamification, experimentele care au devenit practică socială, unde literalmente urmărește activitățile curente a cetățenii. Mi se pare că, într-adevăr, s-a ajuns la o limită în care a vorbi despre etică și principii echitabile implică automat și un anumit nivel de cunoaștere pe care nu-l au, din păcate, specialiști. Totodată, cred că acum mai mult ca niciodată trebuie să tragem de urechi, ca să spun așa, guvernele noastre și să avem grijă să fie reglementate pentru anul 2022 sau urmează principiile și valorile fundamentale, drepturi ca oameni, care pot fi ușor alterate. Eu am văzut ce se întâmplă la bază, distorsiunea asta a imaginii, fake-urile, au un impact în viața, au un impact și, din păcate, persoanele care nu au neapărat cultura asta digitală, să zicem 7 ani de acasă, abecedarul digital, cad ușor în plasă și, practic, am văzut asta deja în rândul de alegeri, dar nu vreau să... Da, cred că da. E interesantă noțiunea asta de abecedarul digital, pentru că dacă cei 7 ani de acasă, așa cum bine subliniezi tu, sunt legați strict de normele tale de conduită și bună creștere, cred că abecedarul digital reprezintă anul 1-4, în momentul în care anul 1-4, clasa 1 până într-a 4-a, copiii din ziua de astăzi stau de pe la grădiniță, telefoane, ceasuri inteligente și așa mai departe. Perioada asta în care înveți să le utilizezi și în care ar trebui să înveți să distingi între sigur și gri sunt niște elemente care ar trebui să ne preocupe. Ziceai tu că suntem departe și cât timp ați vorbit voi, am găsit că suntem departe, dar totuși aproape. Există o mică companie informatică numită Parabon Nanolabs, care oferă deja oamenilor legii reprezentări fizice ale unor persoane derivate din mostre de ADN. Într-adevăr, nu au un randament foarte mare, adică nu din 100 de mostre generează 100 de portrete exacte. Ei spuneau că undeva cam reușesc să creeze un portret de genul acesta o dată pe săptămână și au chiar un site. O să vi-l trimit când terminăm de înregistrat, o să vă trimit site-ul să vedeți exact cum arată și cât a avansat partea asta. Suntem pe baricade, să zic, și ne apropiem de un astfel de lucru la care ar trebui să răspundem cu cap.
Mie mi se pare că e periculos, suntem încă departe de o societate capabilă să distingă între bine și rău și între a utiliza pentru a identifica un rău sau a utiliza interpretabil astfel de tehnologii. Cred că e foarte important să distingem între ele cum trebuie. Marius, hai să povestim puțin despre Gânduri către viitor, alături de Marius Deaconu. Da, mulțumesc lui Petrișor și Andrei pentru prezență, mulțumesc lui Petrișor pentru invitația de a avea această pastilă. Întotdeauna mi-am dorit să am un spațiu în care să expun câteva idei pe care poate n-am reușit să le scriu sau n-au fost neapărat în imediată apropiere a preocupărilor mele în calitate de scriitor istoric și atunci pastila aceasta de gânduri către viitor o să aducă în atenția voastră o serie de personalități și de fapte care au contribuit, cred eu, în mod decisiv la construirea unui viitor mai bun al omenirii. Vom vorbi despre pașii spre progres, înfăptuiți în general de personalități excepționale. Astăzi, când am ajuns practic la zenitul evoluției noastre, întotdeauna merită să ne aplecăm către cei care au fost extraordinari la vremurile lor. Și începem cu o poveste, mai exact începem cu personalitatea lui Caroline Lucreția Herschel, cu care împărtășesc o zi comună de naștere, 16 martie, dar și fascinat pentru astronomie. Doar că Caroline s-a născut în urmă cu mai bine de 270 de ani, adică în 1850. Ea e sora poate mai cunoscutului astronom William Herschel, cunoscut pentru descoperirea planetei Uranus și a radiațiilor în infraroșu, însă Caroline este prima femeie care a descoperit o cometă. Și astăzi este dificil să faci acest lucru fără doar și poate. Imaginați-vă cum era acum aproape 3 secole și imaginați-vă cum era să fii o femeie în această poziție. O să vă dau câteva detalii. Ea a fost cel de-al 8-lea copil în familie, o familie în care capul era muzician și muzician gărzile militare ale Hanoverei. Practic, viața ei fusese croită să se ocupe de activități casnice curente. A fost trimisă chiar la o școală de țesătoare, cu ghilimele, sub pretextul de a-și îmbunătăți aptitudinile ei în acest sens. A avut și mare ghinion în copilărie, a fost bolnavă de tifos. Din această cauză a avut probleme de creștere, niciodată nu a depășit 1,30 m. A avut probleme și cu ochi, probleme de vedere. Dar, practic, în adolescență i s-a ruinat perspectiva unui mariaj din dragoste, care și așa era destul de dificil atunci, a unei prezențe active la serate și întâlniri sociale și prejudecățile contemporane, evident, că au trimis-o cu ghilimele spre a fi simplu casnică. Avea, prin urmare, toate ingredientele către a îmbrățișa un viitor modest și, totuși, acest lucru s-a schimbat la vârsta de 22 de ani, când a răspuns pozitiv invitației fratelui ei, William, de a se muta în Anglia, la Bath, și de a-l acompania într-un duet, unde în Anglia William era sort de muzică și organist. Deci încă nu vorbim despre astronomie nici în cazul niciunea dintre ei doi. Și-au câștigat existența în primii ani de locuit în Anglia din muzică, practic, și doar ca o pasiune care s-a transformat ulterior într-o profesie de pedagog, preda astronomie unor copii William Herschel. Așa, încet, încet și-au dezvoltat deprinderile în această zonă și au dezvoltat și mai multe instrumente astronomice bazate pe oglinzi, mult mai performante decât cele din trecut. În 1781, cu 3 ani înainte de răscoala lui Horea, ca să avem așa un marcator de timp, Herschel descoperă Uranus. Evident, este numit cavaler după și devine unul dintre astronomii regelui George al III-lea. Viața lor se schimbă fundamental, dar în continuare Caroline, care este personajul principal al acestei pastile, îi veghează din umbră existența. Ca o secretară, aș spune, îi notează gândurile, ideile,
îl ajută în tot ceea ce presupune observațiile și toată ziua, teoretic, prin casa aia este practic persoana care ține proprietatea în picioare. Așadar, Caroline Herschel era aproape de a avea un ciclu existențial de 24 din 24 trează. Dormea foarte puțin timp. Într-o zi de vară din 1786, când William era plecat de acasă, Caroline a efectuat observații cu cel mai bun telescop al său. Ea a începuse în urmă cu câțiva ani să facă și propriile sale observații, dar a profitat de plecarea fratelui său pentru a face observații in extenso și reușește, chiar pe 1 august, reușește să descopere o cometă. Evident, n-a fost sigură în totalitate pe acest lucru, dar chiar a doua zi scrie șefului de la Royal Society of Astronomy o scrisoare în care îi cere punctul de vedere și menționează în mod explicit că este propria ei descoperire. Ea întotdeauna insistase, inclusiv în memoriile foarte bine puse la punct ale ei, că fusese, citez, un cățeluș bine antrenat care doar l-a ajutat pe fratele ei. Ei bine, nu e așa, nu e doar așa și odată cu momentul în care a descoperit prima cometă, lucrurile se schimbă fundamental. Este numit în mod formal asistent a fratelui său în calitate de astronom al regelui și este renumerată pentru această activitate. Modic, dar este prima femeie care este renumerată în istorie pentru activități științifice. Și asta se întâmpla la 235 de ani. În 1788, câțiva ani mai târziu, se căsătorește fratele ei și atunci, practic, tot ce însemna activitate casnică este degrevat din sarcina ei, devine quasi independentă și poate să-și dedice tot timpul către astronomie. Va continua să descopere diferite obiecte pe cer. Nu știu, pot să dau exemplu aici, pe lângă comete de nebuloase stelare sau roli stelare. În 1802 publică într-un catalog peste 500 de noi nebuloase, ceea ce era fenomenal, ca să aveți ordinul de mărime. Până la momentul Caroline Herschel fuseseră descoperite 2500 de astfel de obiecte și continuă activitatea până aproape de sfârșitul vieții. După ce fratele ei, de care a fost, după cum bine menționam, profund legat, după ce fratele ei trece neființă, se va muta acasă, se va muta în Hanovra, dar va continua să corespondeze și să facă observații. A fost una din cele mai premiate femei astronom și cu siguranță prima care a beneficiat de o medalie din partea Royal Astronomical Society, din partea regelui Prusiei la inițiativa lui von Humboldt. A devenit membru onorific al aceeași instituție Royal Astronomical Society, precum și al Royal Irish Academy. A trecut în neființă la o vârstă foarte înaintată, 98 de ani, chiar în anul 1848. Anul în care s-a declanșat, ca să spunem așa, primăvara popoarelor și niște prefaceri sociale incredibile. Dar oricum viața ei este poate una din cele mai bune dovezi ale modului în care s-a schimbat societatea și omenirea în acea, și în special Europa în acea perioadă. Ea s-a născut în Sfântul Imperiu Romano-German și a murit în Regatul Hanovei, care ulterior, în mai puțin de câteva decenii, va fi parte a Prusiei. Caroline Herschel a fost fără doar și poate un om înaintea timpurilor sale și ne-a transmis, zic eu, mai multe gânduri către viitor. A fost un exemplu pentru toți cei care credeau că știința poate să aibă gen sau poate să fie accesată doar de anumite categorii sociale. A fost printre cele mai bune dovezi că determinarea și răbdarea ne călăuzesc către mari descoperiri și că da, e nevoie de o muncă asiduă și, practic, fiind precondiția oricărui mare succes. Din punctul meu de vedere, a reușit să îmblânzească bolta cerească, având în vedere condițiile tehnologice din acel moment și faptul că a visat, și chiar a visat, într-un moment în care realitatea izola majoritatea formelor de exprimare liberă, trebuie să reprezinte un imbold către noi și astăzi. Așa că aș celebra-o, practic, prin această pastilă pe cea care a fost prima femeie astronom. Un exemplu, cred că, pentru toți și care arată că lucrurile se pot schimba în bine dacă eforturile sunt susținute. Mulțumim mult, Marius. Într-adevăr, știința nu are gen și mă bucur că aduci o altfel de istorie pentru ascultătorii noștri și sunt convins că de-a lungul timpului o să prezinți subiecte din ce în ce mai interesante. Și nu știam că, uite, împarți aceeași dată de naștere cu un celebru astronom.
Vocea cărții. Cartea despre care o să vă vorbesc se numește Inginerii Haosului și e scrisă de Giuliano Empoli. El e un scriitor italian născut în Franța, a obținut o diplomă de licență la Universitatea Sapientia, nu din Cluj, Târgu Mureș, și din Roma. Și-a urmat studiile de masterat la Paris. Iar prima carte pe care a publicat-o a fost atunci când avea aproximativ 23 de ani, în 1996, subiectul cărții fiind problemele cu care se confruntau tinerii italieni în perioada anilor 90. Și foarte interesant a fost faptul că a stârnit o serie de dezbateri aprinse la acel moment în Italia și ziarul La Stampa este unul dintre cele mai vechi ziare din Italia în momentul de față. A fost înființat în 1867, inițial a pornit ca ziar local, dar la coada anilor 1800 s-a extins la nivel național. L-a declarat omul anului 1996. Din anii 90 până în prezent, cariera lui a fost într-o ascendență rar întâlnită. A fost viceprimarul Florenței cu atribuții în domeniul culturii, ulterior a fost consilierul prim-ministrului, a fost membru în Consiliul Executiv al Bienalei de la Veneția și a devenit și consilierul viceprim-ministrului cu portofoliu de ministru al culturii. Iar în 2016 a fondat think tank-ul Volta. Este, cred că, top 3, top 5 cele mai importante think tank-uri din UE. Are sedii în Roma, Milano și Bruxelles și elaborează și experimentează politici pentru a face față secolului 21. Cartea Inginerii Haosului este tradusă la noi din limba franceză de grupul editorial AL și debutează cu o radiografie de pe străzile Romei, o radiografie a Carnavalului, acea sărbătoare care pentru câteva zile întorcea lumea cu susul în jos, sărbătoarea din Italia medievală în care răsurna nu doar raportul dintre sexe, ci și cel dintre clase sociale, și este o poartă deschisă către subiectul principal al cărții, pentru că Giuliano încearcă să arate cum niște naționalisto-populiști care au dat peste cap toate sondajele din democrații puternice pe care le-am întâlnit, au câștigat alegeri și au ajuns să ia decizii care aveau impact asupra tuturor, chiar dacă ei defilau așa cu pieptul dezgolit, emanând prostie și minciuni. Cu toate acestea, mase mari de oameni au ajuns să-i admire și chiar să facă din ei modele. Acești oameni aveau de multe ori în spatele lor mai mulți profesioniști, adevărați ingineri ai haosului, așa cum îi numește Empoli. Autorul prezintă impactul pe care Gianroberto Casellagio l-a avut în cazul mișcării 5 stele din Italia sau Steve Bannon în cazul ascensiunii lui Trump sau ce a făcut Dominic Cummings în șarada Brexit. Prezintă și ce s-a întâmplat care a fost ascensiunea lui Viktor Orban în Ungaria și cum a profitat de criza refugiaților din 2012. Prezintă și lucruri despre ce s-a întâmplat în Franța cu vestele galbene și cum inginerii haosului și-au băgat și pe acolo coada. O să vă spun două lucruri, așa, două povesti mai scurte din carte care mi-au plăcut. Nu știu câți dintre voi vă amintiți faptul că Donald Trump avea propriul reality show în SUA încă din 2004 și o să vă vină să râdeți, dar emisiunea era foarte bine primită în rândul minorităților afroamericane sau latinoamericane. Au fost destule situații în care tineri din aceste categorii sociale au fost desemnați câștigătorii concursului. Cel mai popular caz a fost al unui tânăr afroamerican care în 2008, când avea aproximativ 26 de ani, a fost desemnat ucenicul, pentru că așa se numea emisiunea, lui Trump. Autorul notează că în acea perioadă emisiunea era considerată, citez, o formă de publicitate pentru vitalitatea societății multietnice. O emisiune moderată și făcută de Trump. Totul s-a schimbat în 2010, atunci când Trump a devenit adeptul unei teorii a conspirației care susținea faptul că Obama nu s-ar fi născut în SUA, ba chiar la câteva luni după ce a devenit vârful de lance a acestei teorii a conspirației, oferea o recompensă halucinată de $5 milioane persoanei care ar fi prezentat copia originală a cererii de înscriere la facultatea lui Obama. Un alt lucru despre care vorbește
se vorbește în carte în cazul Trump este faptul că atunci când s-au finalizat alegerile prezidențiale din 2008 și Obama a fost desemnat primul președinte de culoare al Statelor Unite, toate sondajele susțineau că rasismul a murit în SUA. Dar datele motorului de căutare Google, care percepe ce gândesc oamenii la firul ierbii și ele nu pot fi trucate, arătau că în seara de 4 noiembrie 2008, în unele state, numărul de căutări First Nigger President l-au depășit pe cele de First Black President. Deci lucrurile vorbesc de la sine. Cam atât cu povestea despre SUA. O să vă las pe voi să descoperiți care a fost impactul lui Bannon în politica din state și ce legătură a avut cu un joc online celebru și cum a reușit să iasă bazma curată dintr-un scandal care a implicat jocul respectiv. Un aspect și mai interesant mi s-a părut scurta istoria alegerilor din Italia din 2013, când, nu știu cum au fost aliniate planetele, dar când s-au aflat rezultatele scrutinului, atunci a fost lansat și sezonul 3, dacă nu mă înșel, din Black Mirror, serialul celebru britanic care prezintă o lume distopică, dar cât de cât apropiată de ceea ce se întâmplă în zilele noastre. Când în 25 februarie 2013, când Mișcarea 5 Stele, nou partid italian care s-a prezentat pentru prima dată la alegeri, a obținut peste 25% din voturi, se lansează sezonul 3 și apare pentru prima dată un celebru personaj al serialului și mă refer la ursulețul Waldo, un ursuleț animat care ajunge să intre în conflict cu un fost politician, iar după asta devine vocea celor marginalizați. Și haideți să vă citesc exact o chestie, un dialog din serial pe care îl prezintă Giuliano Empoli în cartea lui. Era o dezbatere între Monroe. Monroe este politicianul care a fost implicat într-un scandal sexual și vrea să termine odată cu impactul pe care îl avea Waldo, pentru că își făcuse un impact foarte mare în rândul tinerilor. Și ajung la o dezbatere și Monroe spune așa: prezența lui pe scenă devalorizează democrația noastră. E doar un personaj de desene animate. Nu propune nimic, în afară de câteva glume, iar când nu mai are nimic de spus, trece la insulte. În spatele lui se ascunde un actor ratat, care, la 33 de ani, n-a făcut niciodată nimic cu viața lui. Waldo tace și își revine și răspunde așa: fugi de aici, Monroe. Tu ești mai puțin uman decât mine și totuși eu sunt un urs digital, creat din pixele albaștri. Bine, la ei pixelul albastru a ajuns mai târziu decât la noi. Voi, politicienii, sunteți toți la fel. Din vina voastră, democrația a devenit o glumă și nimeni nu mai știe la ce servește. Așa cum spuneam, Moldo devenise vocea celor marginalizați. O să vă las pe voi să descoperiți cartea și poveștile de acolo, pentru că e o carte scurtă, are până în 200 de pagini. Se poate citi într-un weekend și îți arată cum s-a schimbat paradigma din scena politică, cum platformele tradiționale au fost înlocuite de tehnici big data, cum nu se mai încearcă unificarea alegătorilor în scopul unui joc comun, mulțimele sunt acceptate ca fiind heterogene. Prin targetarea pe care o fac platformele, în special platformele de socializare, îi găsesc pe cei nehotărâți în vederea unui partid politic și ei devin cel mai ușor influențabili și sunt targetul preferat. E o carte despre ziua de ieri care te ajută să înțelegi prezentul și prin care poți preveni dezastrul de mâine. La scanarea peliculei o să vă vorbesc despre Raised by Wolves, pentru că am văzut că săptămâna trecută, acum 2 săptămâni de fapt, a apărut și sezonul 2, iar în weekend m-am apucat să revăd primul sezon. Pe scurt, e o producție HBO împreună cu familia Scott, cu Ridley Scott și cu Luke Scott. Ridley e cel care a creat celebrul univers Alien. O să vedeți o serie de referințe la filmul Alien. De exemplu, sângele androizilor din serial este alb, la fel ca în Alien. Povestea e bună, mie îmi place, e simplă, oarecum. Ne aflăm într-un viitor distopic. Pe Pământ a fost un mare război și Pământul aproape că a fost distrus. Între timp, 2 androizi au reușit să plece să plece pe o altă planetă. Acolo androizii nu au plecat singuri, ci aveau mai mulți copii. Scopul lor era de a ajuta la crea o nouă
civilizație de oameni. Felul în care androizii cresc pe copii aduce în prim plan temele serialului. Din punctul meu de vedere, sunt așa, partea de familie, relația de cuplu. De exemplu, androizii nu au nume. Asta se vede foarte ușor de pe IMDb, de exemplu. O să vedeți că ei se adresează simplu cu mamă sau tată, dar după vin o serie de teme mai sensibile, pentru că se vorbește despre religie și faptul că acei copii crescuți de androizi nu ar trebui să creadă în nicio zeitate. Apare un nou personaj, nu știu exact cum îl cheamă, dar știu că a jucat în Vikings, este Ragnar din Vikings. El provine dintr-o sectă din asta de creștini, aduce cu el o altă temă și aceea dacă pe viitor copiii ar trebui să fie crescuți și educați de androizi și nu de oameni. Și după se ajunge la o situație în care androizii devin din ce în ce mai umani, din foarte multe puncte de vedere. Asta o să vă las pe voi să descoperiți. Actoria e bună, muzica e și mai bună, sound design-ul e foarte mișto și te ajută să intri în universul creat. Scenariul e bun și te introduce treptat în poveste. Acțiunea e construită metodic până la ultimul episod, care a fost așa, un croșeu. Cred că e o pregătire pentru sezonul 2 și chiar sunt curios. O să mai stau, cred că și săptămâna viitoare, dar peste 2 săptămâni o să văd și sezonul 2 din serial, să văd exact ce au vrut să facă cu episodul la 10. Cam asta ar fi de spus despre Raised by Wolf sezonul 1. De acum înainte o să stabilim noi un serial și o să vedem exact ce părere fiecare despre ceea ce a văzut acolo. Deci, până acum am povestit despre tehnologie, am povestit despre mai multă tehnologie, puțin despre istorie și cred că e important să ne uităm un pic în istorie, să ne luăm poate etaloane, așa cum bine povestea Marius mai devreme de Caroline Herschel, să vedem prin ce greutăți trec sau au trecut oamenii excepționali la care ne putem raporta acum, să citim, să visăm și să ne mai uităm și la un film din cât în când, pentru că deconectarea ne ajută cumva să ne simțim mai liberi, să fim mai liberi și să privim un pic mai senin spre viitor. Până data viitoare, numai bine tuturor. Petrișor, Marius, ne auzim în zilele următoare. Numai bine! Gânduri bune. La revedere, dragilor!